comes the sun. Nu, nu este vorba despre nicio glumă. Imaginile sunt cât se poate de reale. Deși pare de necrezut, pentru cei care nu s-au încumetat să iasă măcar afară din case, sportivul Paul Dicu a făcut baie în mare. Și-a făcut încălzirea, și-a dat hainele jos și a intrat în apa rece ca gheața. Dicu este cunoscut pentru activitățile sale extreme. E o poveste veche, se întâmplă de câțiva ani, de mulți ani, de 15 ani aproape, pe care o fac cu doi buni prieteni, unul dintre ei m-a alergat și a notat și el astăzi. Nu e nimic deosebit. Orice om sănătos la inimă poate face asta. Nu e nicio și la cap? Nici nu mai e treaba noastră acolo. Da. E un moment frumos în care ne jucăm un pic și atâta tot. Nu e nimic altceva. Cum a fost? Ce sentiment? În apă a fost mai cald decât afară. Așa? Dacă pot să zic așa. Da, e fain, e ok. Câte grade are? Nu știu, cred că 1-2 cred că avea apa. Afară era mai problematică, putea vântul foarte tare. Nu i-a pierit zâmbetul de pe buze nici când a ieșit din apă. Nu le-a cerut nici prosop sau cei cald prietenilor care l-au însoțit, ci doar o țuică. Doctore, unde e țuica? Mai stai afară că nu-ți pe canapea. Paul Dicu este omul contrastelor. A participat la startul maratonului nisipurilor în Maroc, unde a alergat 233 de kilometri în deșertul Sahara pe călduri sufocante de peste 50 de grade Celsius pe timpul zilei. Here comes the sun.